Din primele ore ale dimineții, chișinăuienii au făcut rând la punctele de transfuzie a sângelui amenajate în grădina publică Ștefan cel Mare. E o dorință personală, am donat și anul trecut și știu că sângele poate să ajute unui nevoiaș care la o nevoie, la o traumă. Printre persoanele care s-au grăbit dis de dimineață să doneze sânge, au fost și unii politicieni. Bunăoară, liderul PLDM Vlad Filat a mărturisit că donează sânge cel puțin o dată pe an. Mă simt bine. Și cred că este important ca toți, când avem posibilitatea, să ajutăm să facem acest lucru. Este al cincilea an de când particip la acest eveniment. Sigur, nu este suficient să venim doar atunci când se organizează astfel de evenimente. Este absolut necesar că atunci când este nevoie. Cozi pentru a dona sânge s-au format și la Centrul Național de Transfuzie. De regulă, de la donator sunt prelevate 450 de mililitri de sânge, cantitate care, după cum spun specialiștii, nu implică niciun risc pentru starea de sănătate a donatorului. Potrivit datelor, un donator ar putea salva sau îmbunătăți starea de sănătate a 3 persoane. Dacă vorbim de beneficiul componentelor sanguine care se produc din unitatea de sânge, acestea se califică în celule și partea lichidă, atât partea lichidă a sângelui plasma, care conține toți factorii de coagulare, sunt vital necesare în stoparea hemoragiilor, care intervin în diverse intervenții chirurgicale, post-naștere. Autoritățile constată cu satisfacție că, în ultimii ani, numărul persoanelor care donează sânge a crescut semnificativ. Sânge este suficient datorită faptului că tot mai mulți cetățeni ai Republicii Moldova vin să doneze voluntar sânge. Acum, circa 2/3 din toți cei care donează sânge sunt donatori voluntari. Potrivit datelor statistice, anual 150.000 de pacienți beneficiază de transfuzii de sânge.